dimineața, Ioana Unțanu sunt, reprezentant al părinților din clasa a 6-a Colegii Național Petru Rare. Și am venit să susținem pe doamna Caia și doamna Ferenț de la Catedra de Fizică. Considerăm că doamnele merită să-și păstreze catedrele la noi la liceu, copiii având nevoie de continuitate. După un an jumătate de școală online, să vină alți profesori nu este drept pentru copii. Eu susțin copiii să aibă continuitate. Copiii abia s-au obișnuit, cel puțin clasele mici, abia s-au obișnuit cu profesori. Doamnele sunt excepționale. Eu nu contest calitatea doamnelor care ar veni, sub nicio formă. Copiii le iubesc, le vor la clasă, nu vor să schimbe profesorii. Nu vor să schimbe profesorii. Și mai este un aspect care nu mă, adică nu e de competența mea, dar ce s-a discutat, știm că doamnele care ar trebui să vină pe posturile astea sunt doamne inspectoare. Asta ar însemna că cum posturile nu sunt, deci orele nu au continuitate nici la dumneavoastră, că nu pot lua prea multe ore, nu? Eu vă ascult până la sfârșit și apoi să da. Vă spun și eu. Și din motivul ăsta, motivele astea, ne-am dorit foarte mult clasa a 9-a C, aveam profesor doamna Caia. Copiii nu cunoaștem personal, pentru că pe perioada pandemiei nu am avut cum să ne întâlnim. Copiii o apreciază foarte mult. Este o doamnă echilibrată, calmă, predă, lucrează, se implică în activitatea școlară și își doresc foarte mult ca această doamnă să le rămână profesoară în continuare, pentru că are o activitate deosebită. Am văzut în regulamentul dumneavoastră de funcționare a inspectoratelor școlare că totuși ar trebui ținut cont și de părerea părinților și tocmai pentru că sunt foarte buni profesori și s-au integrat în cadrul liceului, copiii le apreciază în mod deosebit, părinții noi de asemenea vedem că sunt rezultate și că vrem o continuitate. Acum, mie mi se părea de bun simț să vin, știind că dumneavoastră sunteți afară și că doriți să discutați. Eu fac parte din Comisia de Mobilitate și acum noi avem ședință publică, da? Mi se părea de bun simț să mă sustrag, să zic, pentru 10 minute de acolo ca să vin și să discut cu dumneavoastră, pentru că aveți dreptul să știți. Nu cred că faceți parte din sistem, nu? Sunteți profesor sau nu? Și atunci e normal, pentru că nu aveți cum să fiți la curent dumneavoastră cu metodologiile, cu ordine de ministru în baza cărora noi lucrăm. Răspunsul oficial pe care îl veți primi o să conțină toate trimiterile acelea către ordinele de ministru. Dumneavoastră, ca părinți, sunteți atât de mulțumiți de activitatea doamnă profesoare, sunt convins că și conducerea liceului este la fel de mulțumită. Atât doar eu vă înțeleg supărarea, vă înțeleg nemulțumirea. Vă vorbesc în calitate de profesor, vă vorbesc în calitate de părinte. Am copil în clasa 8-a și știu foarte bine ce înseamnă în momentul în care se leagă de un profesor. Pe de altă parte, legea este una pentru toată lumea. Adică dacă vă înțeleg pe partea umană, să spunem, da? În calitate de părinte, eu nu pot, dumneavoastră, cum bine ați început discursul, să încalc oarecum legea, nu? Adică să nu respect legea. Eu nu pot să fac lucrul acesta.